Bun, vreau să trec în revistă unele probleme pe care le-am constatat ieri și la care se lucrează în acest moment și într-un termen rezonabil de timp pe viitor pentru a face unitatea pe deplin funcțională. În prezent, unitatea de Arș este organizată, și acesta este un citat din actele administrative, pe lângă secția de chirurgie plastică. Din păcate, formularea pe lângă nu există nici în limbaj administrativ, nici în limbaj juridic, ceea ce duce la anumite probleme, în sensul în care unitatea de Arș grav trebuie să fie o unitate distinctă din toate punctele de vedere, iar faptul că acum nu este reprezintă o problemă ce trebuie rezolvată pentru că impactează foarte multe aspecte legate de funcționarea ei, de la circuite, management, inclusiv până la fluxul financiar.